UPL vă recomandă Xanadu. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, să luăm mesaje de la telespectatorii noștri. Sunt deja adunate aici în căsuța noastră de mesaje de la Agro TV. Ioan Răscăcea: am citit pe un site că la măsura pentru micii fermieri urmează să se efectueze investiția cu bani proprii și apoi se decontează facturile. Este adevărat? Nu știu să vă spun. Gabriela să răspundă, că ea e... Doamna Fechete? Specialistă. 15% într-adevăr o să trebuiască să vină cu un aport și dacă va fi modul de recontare, cum sunt și la alte măsuri, prin decontare, deci trebuie să depună aportul lui la fiecare echipant să utilaje, probabil să fie așa. Nu știm încă condițiile, așteptăm procedura. Dar dacă vom lua exemplu sau vor lua exemplu după alte măsuri care sunt cu cofinanțare, probabil să fie și această modalitate. Maria Lăzăruț: avem 300 de oi, 10 vaci, 15 hectare de pământ. Am vrea și noi un proiect, dacă se poate, pe utilaje și dacă se poate un număr de telefon de la un proiectant, mă rog, consultant probabil că a vrut doamna. Tot la doamna Fechete o să apelăm și de data asta. Vă rog, doamna Fechete. Da, în principiu, la dimensiunea pe care are cu număr de animale și cu 15 hectare de terenuri ar putea accesa și utilaje, dar dacă dorește o utilaje, cum ar veni tractor sau care depinde și de număr de suprafețe sau dimensiune de terenuri arabile, eu l-aș sugera la oi dacă ar putea lua în arendă sau în concesiune de la primărie terenul sau pășune, ca să putem justifica și utilaje, alte utilaje sau utilaje mai mari. Fiindcă cu 15% și la număr de animale nu se pretează la multe utilaje. Ar putea, de exemplu, să construiască un saivan, un graj, o platformă betonată sau în funcție de ce necesitate, dar pentru utilaje 15 hectare este puțin. O altă întrebare din partea doamnei Monica Mihaela: măsura 6-4 se va lansa anul acesta, care coduri CAEN vor avea prioritate? Servicii sau producție? Măsura, noi o așteptăm să se lanseze, așa cum spunea și colega mea, depinde, nu depinde de noi termenul de lansare pentru ghiduri, așa cum au fost învățați beneficiarii, codurile CAEN pe producție și anumite coduri CAEN pe servicii, pe agrement au fost acum punctate. Ele întotdeauna sunt punctate cel mai bine. Florin Bolba: la cine trebuie să ne adresăm aici în vest? La galuri? Depinde pentru ce tip de activități solicită informația. Galurile sunt pentru activități, da, și agricole și non-agricole. Viorel Gliga: mă numesc Viorel, am 30 de ani, sunt din județul Mureș, am 12 vaci cu lapte, 8 juninci și 3 hectare de fâneață. Am preluat exploatația de la părinți. Întrebare: la ce măsură m-aș încadra? Menționez cam și școala agricolă, mecanică agricolă. Doamna Fechete? S-ar încadra la măsura, deci la două măsuri, așa din pornire ar putea să se încadreze la măsura 6-1, sau fost 6-1 până în 70.000 de euro. Acum ne încadrăm, deci maxim de număr de sora ar fi de 100.000. Deci numărul de animale și suprafețele pe care le are ar putea să se încadreze la un proiect de 70.000 sau la un proiect de 200.000, despre care am auzit că numai anul viitor o să se deschidă. Dar în principiu cu 70.000 fără să aibă un aport,
numărul de mese orar este suficient. Așteptăm să se deschidă măsura sau măcar să avem un ghid consultativ, să știm și condițiile sau sub ce formă am putea accesa și să avem și punctajul. Și în funcție de punctaj, l-a sugerat dacă are și alte posibilitate, că de exemplu anul trecut am avut sau s-a primit punctaj și pentru procesare, dacă deci a făcut un N plus procesare sau panouri fotovoltaice, tot așa am mai primit punctaj. În funcție de punctaj ar putea, deci în principiu se încadrează pe 6-1 pe 70.000 de euro. În regulă, haideți să mai luăm un telefon. Domnul Dani Simon. Bună seara, din Maramureș. Bună seara. Am accesat în 2021 măsura 6.1 pe tânărul fermier și eligibil finanțabil. Numai că am o problemă cu contractele de comodare, că am preluat 3 exploatații. Așa. N-am preluat integral, deci suprafețele sub 30 de ani nu l-am preluat în contractele de comodare. E vreo problemă pe viitor? Cum le pot prelua acum? Că vreau să accesez iarăși. Posibil că nu o să aveți punctaj sau nu o să fie punctaj pentru preluare de exploatație. Dacă nu o să fie punctaj, sunt așa, numai trebuie să vedeți dacă vor fi, se vor încadra în termen. În principiu trebuie să aveți minim 5 ani contractele de arendare. Eventual, dacă veți avea posibilitate să mai prelungiți contractele de arendare și în principiu eu zic că este bine așa cum le aveți. Am contractele de comodare care am făcut pe 15 ani, dar n-am preluat. Deci nu ați făcut contract de arendare. Poftim? Nu ați făcut contract de arendare, ați făcut contract de comodare. De comodare, că trebuie să preiau 3 exploatații, numai că suprafețele sub 30 de ani nu le-am trecut în contractele de comodare. De comodare. Aia, deci nu este nicio problemă, că fiindcă proprietarul ar putea justifica că este pentru consum propriu și atunci se consideră preluare în totalitate de exploatație. Deci eu zic că se poate justifica cum ar veni dacă este grădina și atunci proprietarul terenului poate să justifice că este pentru consum propriu. Și atunci, dacă vreau să accesez iarăși măsura 6.1, nu mă... Nu va încurca, nu va încurca dacă n-ați preluat în totalitate. Am înțeles. Și încă o întrebare. Că eu sunt pe ecologic cu 6 hectare 40 de alun și mai vreau să preiau și de la maică-mea, că nici de la maică-mea n-am preluat tot în integral. Pot să fac anexe la contract de acomodare? Restul, ce mai ați putea, dar eu v-aș sugera să așteptăm ghidul consultativ sau să așteptați punctajul, că poate nici nu este necesar să preluați. Am înțeles, am înțeles. Bine, vă mulțumesc. Seară bună. Seară bună, numai bine, la revedere. Mioara Jacotă. Avem 10 viței pentru îngrășare și 3 vaci, 5 hectare de fâneață. Se pot accesa ceva fonduri, un proiect pentru utilaje? Menționez că am 53 de ani. Doamna Fechete? Pentru 10 viței, pentru utilaje se poate. S-ar încadra pe măsura fostul 6.3 pentru 50.000 de euro cu 15% aport. Utilaje la fel nu ar putea accesa că nu are terenuri multe cum ar veni, ar putea doar pe partea de zootehnie, pe partea de agricultură, cum nu are terenuri arabile, nu se justifică. Deci utilajele trebuie să fie legate de activitatea sau de dimensiunea fermei sau tipul fermei. Dacă în cazul de față sunt animale, el ar putea sau doamna ar putea lua doar utilaje pentru creșterea animalelor și nu pentru cultură sau pentru cultura vegetală. Irina Cosma, din județul Alba, are un efectiv de 9 bovine de lapte, 5 hectare pășune și fânețe. A accesat măsurile 141, 63 monitorizare la 63, monitorizarea la 63 s-a încheiat în iulie 2022. Mă încadrez la măsura de 50.000 de euro. Când se va deschide măsura și dacă se poate accesa măsura, se poate achiziționa un tractor de maxim 50 de cai?
Da, în principiu, deci a primit tranșa a doua și dacă într-adevăr suntem în monitorizare, ar putea accesa și următoarea măsură 6-3 sau vedem ce denumire o să aibă. Un tractor de 60 de cai putere se poate accesa, cred că s-ar preta la dimensiunea fermei, dacă este și zonă montană. Suprafețe nu sunt mari, dar dacă este și zonă montană, putem justifica capacitatea tractorului, doar în caz dacă nu avem în proprietate sau n-am mai luat prin alte fonduri la fel tractor. Dacă am luat sau avem un tractor mai vechi care nu mai este în amortizare, deci a ieșit din amortizare, deci nu mai putem folosi, eventual putem scoate din funcțiune și atunci am putea justifica încă un tractor. Bun, haideți să luăm 10 secunde de publicitate și ne reîntoarcem imediat. Hibrizii de pepeni din gama Seminis asigură o producție de calitate legumicultorilor care își doresc să facă performanță. Pentru mai multe informații, accesați site-ul universalsem.ro. Bun, am revenit. Monica Mihaela vă întreabă cât va fi cofinanțarea la măsura 6-4. Nu avem de unde ști în acest moment. 20%, cum am citit în PNS, cred că 20% o să fie pe 6-4. Bun, haideți să mai luăm întrebări, mesaje de la telespectatori. S-au mai adunat aici câteva mesaje, dar vă propun, doamna Fechete, să continuăm explicațiile vis-a-vis de măsurile astea din PNS, pentru că multe întrebări, multe mesaje fac trimitere către zona asta și profităm de prezența dumneavoastră pentru a le explica telespectatorilor la ce ar trebui să se aștepte în acest exercițiu financiar. Da, am rămas la partea de pomicultură, dacă rețin bine. Da. Deci, știu că o să fie o măsură atipică pe lângă celelalte tipuri de proiecte pentru cei care doresc să înființeze sau au deja plantații sau au flori sau floricultura. Aici trebuie să știm că eseurile, nu știm cam câte eseuri ar trebui să fie sau ce. Aportul de finanțare, deci la fel la aceste tipuri de finanțări, 35% va fi aport și 100.000 maxim ce se pot accesa, dar este bine de știut că până acum, cum n-am avut finanțări pe nicio floare, dar au eseuri destul de mari. Un exemplu, pentru un hectar am primit cam 25.000 de esori. Deci, dacă o să fie eligibil sau cum sunt măsurile tânărul fermier sau 6-3, minim 12.000, deci trebuie să investim sau trebuie să avem o exploatație destul de mică ca să putem accesa acest tip de proiect. O să mai fie o altă măsură, cum doamna o mai întrebat înainte, pentru 6-4. Aici, deci nu o să mai fie măsura 6-2 pentru firme noi, dar o să fie o altă măsură 6-4 și după mine o să fie pentru proiectele sau pentru firme care au deja o activitate. La fel, aportul la acest proiect deci o să fie de 20%. Bun, haideți că avem un telefon, Ionuț Ciobăniță din județul Iași. Bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Iași, satul Băureni, comuna Balș. Așa. Lucrez în jur de 30 de hectare, 35 arabili și de la primărie în jur de vreo 32 concesiuni fânați, pășuni. Ai vrea să-i fac băiatul, a făcut 18 ani, ai vrea să-i fac un proiect ceva, ce proiect s-ar încadra? Să-l instalez ca tânăr fermier ceva sau ceva de felul. Doamna Fechete? În principiu, nu am înțeles dimensiunea fermei. Cam... Îmi Deci, în spuneți, vă jur de rog frumos. 32 de hectare arabili, și 31 Da. teren concesionat de la primărie, pășuni. Pășune. Și în jur de 40 de vaci. Da. Ce vârstă aveți?
Nu eu aș vrea să fac proiectul, copilul, băiatul, mi-a făcut 18 ani, aș vrea să transfer ceva pe el. Are 18 ani împliniți. Da, da, da. Atunci, da, s-a încadrat tot așa pe măsura tânărul fermier, dar ar trebui să se înscrie că primul pas, care va dura puțin și până ce vom afla și ghidurile consultative, ar trebui să se înscrie la un curs în domeniul creșterii animalelor, că dumneavoastră veți avea animale mai multe decât terenuri, atunci eu le v-aș sugera sau le-aș sugera să se înscrie la un curs. Nu știu, la direcția agricolă, poate aveți și formatori privați, ar trebui să vă interesați în zona, să vă înscrie sau să se înscrie la un curs. Și după ce se înscrie, ar putea să-și facă o firmă sau un PFA, cel mai simplu un PFA sau INI, și pe societatea respectivă să preia animalele și terenurile. Am înțeles, am înțeles. Iar cu primăria dumneavoastră, dacă aveți concesiune, ar trebui să reziliați contractul cu primăria și ar trebui să facă el un alt contract. Dacă aveți posibilitate, știu, aveți posibilitate. Nu știu, o să merg, nu știu. Bun, mai vreți să mai aflați altceva? Mulțumesc atât, mulțumesc mult. Bine, sănătate, numai bine, la revedere. Haideți să mai luăm întrebări de la telespectatorii care ne-au scris pe pagina de Facebook a postului nostru de televiziune și pe măsură ce telefonul va suna, o să luăm și de acolo întrebări venite pentru invitatele mele. Ildico Gheorfaș: la ce măsură mă încadrez cu 35 de hectare de pământ arabil? Aș putea achiziționa un tractor? Deci cu 35.000 de hectare... Nu, 35 de hectare, da. Da, 35 ori 1.600, da, 12.000. S-ar încadra la un proiect de... 50.000, acum ar fi bine să vedem și vârsta doamnei, are posibilitate, dacă este sub 41 de ani, dacă mai are posibilitate să preia, atunci are încădere la tânărul fermier. Dacă rămâne doar cu 35 și are peste 35 de hectare și are peste 41 de ani, atunci are încădere la un proiect de 50.000 de euro. Deci, în funcție de vârsta doamnei, în funcție dacă are sau a mai avut altă firmă în domeniul agricol, ar avea, o să aibă posibilitatea la două tipuri sau, mai bine zis, și trei tipuri de proiecte. Dar în funcție de detalii, dacă am aflat sau dacă ne anunță. Viorel Toma, măsura pentru utilaje când se deschide? Mai devreme de toamnă sau anul viitor, nu cred. Monica Mihaela, pentru înființarea de parc fotovoltaic, există posibilitatea să scadă gradul de cofinanțare față de cel prezent? Din păcate, nu. A fost o sesiune pe PNRR. De-abia acum am aflat listele cu beneficiarii care sunt în buget, fără a avea parte de vreo evaluare. Să nu uităm că se face anul de când s-au depus proiectele pentru parcuri fotovoltaice pe PNRR. În ultima perioadă, cum bine am văzut în presă, Comisia Europeană face presiune asupra României, deoarece nu s-au îndeplinit anumite ținte și indicatori, jaloanele acelea care sunt propuse în PNRR. Deci stăm cam prost la implementarea PNRR-ului din punctul meu de vedere, dar este personal, da? Nu cred că se va mai lansa vreo finanțare pe PNRR cu o contribuție mai mică. Deci contribuția a fost undeva la peste 35-40%. S-a ajuns până la 70% din partea beneficiarului contribuție. Așadar, au depus solicitanții care chiar făceau această investiție și o sumă de peste 1 milion de euro, vă dați seama că le-a fost benefică. Deci nu cred că se va mai mișora cofinanțarea, dar
telespectatorii trebuie să știe că în cadrul acelui apel sau în cadrul viitoarelor apele sunt anumite condiții, da, pentru solicitanți de îndeplinit. Suprafața trebuie să fie, pentru a fi rentabilă investiția, pentru că se face și o analiză cost-beneficiu, suprafața trebuie să fie de minim un hectar. Sursa de energie trebuie să fie destul de aproape de locul investiției și așa mai departe, în funcție de ghid. Bun, un telespectator întreabă, la 43 de ani, mă rog, ne face o scurtă prezentare. 43 de ani, 20 de vaci în COP, 3 hectare de teren arabil, am liceu agricol, meseria tehnician veterinar și calificare în cultura plantelor. Am și un II deschis în 2018. Ce proiect aș putea accesa pentru dezvoltarea fermei? Doamna Fechete? Deci are două posibilități sau dacă se dorește doar utilaje în funcție de... Deci, nu știu dacă am reținut bine dimensiunea fermei. 40 de hectare? Imediat revin. 43 de ani, 20 de vaci, 3 hectare arabil. 20 de vaci. Cu 20 de vaci și cu 3 hectare s-ar încadra și deci are dimensiune destul de mică ca și teren arabil. S-ar încadra pentru, pe măsura 4.1, fostă măsura 4.1, doar pe partea de zootehnie. Dacă ar putea lua în arende sau în achiziționa și terenuri, ar putea depune și pentru utilaje, dar cu 3 hectare nu are posibilitate pe 4.1, doar pe utilaje, ci ar putea pentru ferme în zootehnie sau proiecte în zootehnie, pentru graj, pentru saivan, în funcție de ce își dorește. Dar pe partea de utilaje nu se încadrează cu dimensiunea, cu terenurile arabile. În regulă, o altă întrebare de la un alt potențial beneficiar. Am băiat un primul an la facultate în domeniul agricol. Mai e nevoie de curs pentru un proiect pentru tânărul fermier? Dacă este în anul 1 sau anul 2, atunci are nevoie de un curs. Dacă este în an terminal, atunci nu mai este. Atunci se consideră ca și curs sau se punctează. Dar în funcție de anul în care este înscris sau este la facultate. Bun. Haideți să luăm acum publicitate, pentru că s-au mai adunat câteva întrebări. Unele sunt un pic mai complexe și cred că implică și un timp mai îndelungat pentru a răspunde. Pauză și ne reîntoarcem după câteva minute.